Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 1 până pe 5 iulie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți aici, celor care prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune, mă susțineți și mă apreciați, așa că din partea mea mii și mii de mulțumiri. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei, haideți să vedem ce situație este importantă pentru voi de știut în aceste prime 5 zile de iulie. Haideți să vedem. Dragii mei, se pare că sunteți vreți să finalizați ori un plan, aveți un scop, aveți o dorință foarte importantă pentru voi și se pare că chiar merită să nu vă lăsați, să continuați, să mergeți înainte, pentru că sunteți pe drumul cel bun. Este ceva pentru care voi merită să vă zbateți, merită să vă luptați. Este chiar, aș spune, vorba de o energie care pur și simplu te inspiră. Te inspiră să mergi înainte, pentru că drumul pe care ești este un drum corect, este acel drum de care voi aveți nevoie. Știți că este o diferență între ceea ce ne dorim și, de fapt, ceea ce avem cu adevărat nevoie. În cazul vostru, se pare că se merită efortul, se merită energia voastră consumată, vă îndreptați către direcția aia corectă. Dar nu uitați să vă mișcați, să nu stagnați, să nu vă blocați. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în perioada 1-5 iulie. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Ia să vedem. Și avem un 7 de monede. Se vede clar că voi investiți în ceva. Un as de cupe, un 2 de spade, așa, să facem loc. Și aici surpriza perioadei. Haideți să le și clarificăm. Deci avem 7 de monede, as de cupe, 2 de spade și un cavaler de cupe. Clarificăm pentru dragii mei din Leu 7 de monede. Clarificăm 7 de monede. Clarificăm asul de cupe. Clarificăm 2 de spade. Clarificăm cavalerul de cupe. O ofertă cei singuri. Și clarificăm surpriza perioadei.
Bun. Haideți să începem cu partea profesională. Partea profesională avem un 7 de monede care se clarifică cu un 2 de monede și un paș de spade. Nu știu dacă zodiile de aer vă spun ceva, Gemeni, Balanță sau Vărsător, pot avea legătură cu partea asta profesională, cu cariera voastră profesională, cu munca. Ce văd eu aici? Într-adevăr, cu 7 de monede se vede treaba că e o perioadă în care voi vă uitați tare mult la ceea ce ați construit. Analizați foarte bine un anumit proiect, un plan, un job, de ce nu, un contract, de ce nu, dacă merită să mergeți mai departe sau să schimbați direcția. Este ceva la care voi ați lucrat de ceva vreme și parcă nu vedeți încă rezultate concrete, da? O perioadă în care există muncă, dar parcă rezultatele apar ori mai lent, ori nu sunteți voi foarte mulțumiți de ele. Este posibil să vorbim de un soi de nerăbdare și de o dorință de a abandona, atenție, poate prea repede, ceva. Apare pentru alții dintre voi, poate apărea și sentimentul ăsta că parcă munciți prea mult și rezultatele cumva întârzie să apară sau nu sunt pe măsura așteptărilor voastre. De unde provine acest sentiment și toate aceste lucruri? De la un paș de spade, de la faptul că voi când ați început ați avut un entuziasm, ați avut inițiativă, ați avut o energie foarte mare și v-ați implicat, ca să spunem așa, în tot felul de provocări. Doiul de monede, de asemenea, îmi vorbește de situații în care voi trebuie să alegeți. Poate între două opțiuni legate de muncă, între două proiecte, cum ar fi, nu știu, două proiecte, două oferte de job, de colaborare sau două lucruri care vin simultan. Tocmai de aici, ajungând în această fază, apare și nedumerirea voastră pe plan profesional. Ce fac? Merg aici sau mă opresc? Apare acest soi de nerăbdare. Totuși, din energia pe care noi o vedem aici, încă de la începutul lecturii, mie mi-apare că se merită efortul tău, chiar dacă rezultatele nu sunt vizibile sau nu sunt foarte rapid să se vadă, nu ies foarte rapid. Totuși se pare că sunteți pe drumul cel bun. Asta în cazul în care, cum să spun eu, mulți dintre voi încă se gândesc ce fac. Mai dați timpului un pic de timp, ca să spunem așa. Pe partea bănuților avem un as de cupe. Un as de cupe care îmi vorbește de un posibil câștig legat din ceva creativ. Cei care posibil să aveți abilități de-astea artistice. Vine după o perioadă de blocaj, după o perioadă în care voi ați, cum să spun eu, ați încercat să vă protejați resursele pe cât de mult s-a putut, ați încercat să fiți foarte atenți la cheltuielile voastre, ați încercat să fiți atenți la anumite negocieri care au legătură implicit cu banii sau ați încercat pe cât posibil să vă mențineți un anumit câștig de bănuți. Totuși aici un paș de cupe vorbește de o ofertă care în primă fază v-a cam blocat un pic. De ce? Pentru că o ofertă venită posibil de la zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Această ofertă poate ți-a adus mici câștiguri sau o inițiativă,
o inițiativă, nu știu, pe care ați avut-o voi, mai ales dacă aveți și ascendent pe zodiile de apă, cu atât mai mult. Ați vrut voi să mai scoateți niște bani în plus, nu știu, poate pe produse de-astea handmade, făcute cu mâna voastră. Sau ați primit un mic cadou financiar, nu știu, ca un fel de, să zicem, un fel de recompensă, sau ați încercat să explorați noi surse de venit. Dar, așa cum am mai spus, legate de partea asta a creativității, cât de creativ sunteți voi să faceți bănuți din ceva, să scoateți mici sume de bani din ceva. Spânzuratul în situația de față îmi vorbește de o perioadă în care veniturile voastre au cam stagnat, au fost sau a fost necesar să le cam regândiți. Da? Să mai reduceți din anumite cheltuieli până când situația se stabilizeze așa cum voi v-ați dori. Așa că cumva v-ați verificat, ați avut oriceva probleme cu vreo factură sau ați verificat facturile sau v-ați reorganizat cumva bugetul, dar ați avut o perioadă de stagnare în ceea ce privește veniturile voastre. Acum de aici apare acest as de cupe, un as de cupe care îmi vorbește de o nouă sursă de venit. O posibilă nouă sursă de venit sau se pare că planul vostru de a face bani din ceva ce vă place, în sfârșit începe să capete culoare, să-i spunem așa. E ceva care vă satisface nu doar material, ci și sufletește. Poate vă gândiți să investiți. Să investiți de fapt niște bani ca pe urmă acea investiție să înceapă să dea profit. Posibil și acest lucru. Cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație, avem un 2 de spade. Avem o situație care pe voi pe care o evitați în cuplu. Evitați să discutați despre anumite lucruri care posibil, nu știu, poate vă deranjează. Evitați preferați să nu mai vorbiți, preferați să vă distanțați. Există un echilibru tensionat, ca să spunem așa, vis-a-vis de un subiect important din cuplul vostru care nu este discutat, în care fiecare levită. De ce? Posibil să iasă o conversație destul de dificilă și apare această distanțare emoțională, cel puțin în aceste prime 5 zile de iulie. Este temporară, dar de fiecare dată când apare acest subiect, unul din voi spune: hai, lasă că vorbim altă dată, nu acum. Dar se tot amână, pentru că este ceva ce voi ori nu vreți să vedeți, ori nu vreți să discutați. De unde pornește? Poate de la cineva tot din leu, sau avem arcanul major, forța. Toate aceste lucruri au plecat de la ideea că încercați voi, depuneți un efort să abordați această tensiune, acest conflict, cu mai multă blândețe, cu mai multă răbdare. Încercați, cum să spun eu, să vă opuneți impulsivității voastre și să încercați să-l ascultați pe celălalt cât mai calm. Pentru că poate, nu știu, v-ați dat seama că anumite probleme din cuplul vostru numai așa se pot rezolva. Dar e o tensiune, să știți, care trebuie la un moment dat dezamorsată. Pentru că o problemă nu se rezolvă doar dacă închidem ochii. Imaginați-vă acel copil mic, mi-aduc aminte de copilașii mei, care în momentul în care ei închideau ochișorii și nu vedeau prostia, spunea că nu există. Sau dacă el închide ochii, înseamnă că dacă el nu vede, nu-l vede nimeni pe el și zicea: m-am ascuns, mami. Ceva de genul ăsta. Da? A fost așa un exemplu ca să mă facă mai bine înțeles. Acum, deci categoric e o perioadă temporară, dar păstrați-vă această atitudine
Dar știți cum e, lucrurile trebuie discutate la un moment dat pentru a nu se a nu exploda. Cei care sunteți singurei, voi aveți un cavaler de cupe, se pare că și aici am avut un paj, o veste. Apropo de o chestie că am uitat să vă spun, aici mai putem vorbi, pajul ăsta de cupe poate vorbi și de o veste, o notificare care v-a cam blocat pe partea banilor, o notificare care a făcut ca veniturile voastre să stagneze, da? Și să nu puteți face o anumită economie. Dar cumva lucrurile încet încep să se deblocheze. Și am încheiat cu partea banilor. Acum, dacă vorbim de cei singuri, cavalerul ăsta de cupe, dragilor, nu știu dacă voi chiar aveți de-a face cu zodiile astea de apă, Rac, Pești sau Scorpion, de unde vine acest cavaler de cupe? În situația în care poate unii dintre voi aveți lună Venus sau poate chiar ascendentul pe zodii de apă, eu aș spune că voi sunteți cei care vreți să faceți o propunere, să faceți o ofertă, să puneți o întrebare, da? Pe plan sentimental. Vreți să aveți o întâlnire romantică, așa că posibil voi să fiți cei care faceți o propunere foarte emoțională. Dacă nu, de ce? Pentru că ați traversat o perioadă în care ați fost foarte singur sau v-ați simțit foarte singur din punct de vedere emoțional. Dar ceva s-a întâmplat în viața voastră cu roata destinului care v-a făcut să, cum să zic eu, să vă întâlniți neașteptat, într-o călătorie poate, cu cineva, la un eveniment, într-o călătorie, la o recomandare a cuiva, să întâlniți pe cineva care v-a stârnit interesul și ați început să vreți să obțineți cât mai multe informații vis-a-vis de această persoană. În cazul acesta se pare că această persoană este cineva foarte romantic. Chiar dacă poate să nu aibă neapărat legătură cu zodiile în mod direct, cu zodiile de apă, este cineva foarte romantic, foarte emoțional, foarte curajos. Este cineva care te inspiră, care te face să-ți deschizi inima și de la care chiar puteți primi în această perioadă o invitație, nu știu, la o întâlnire, să vă cunoașteți mai bine. Surpriza vine cu un 10 de bâte. De unde provine el? De la o situație care nu se vede foarte clar sau de la o energie care are legătură cu zodia Pești. Surpriza, aș spune că vine posibil pe partea muncii, în care poate să vi se dea în această perioadă mai multe responsabilități, mai multe lucruri de dus în spate. E posibil să vi se spună, știi, avem un termen limită, trebuie să terminăm cu tare proiect sau nu știu, e o presiune care se pune pe voi la locul de muncă, este un moment în care poate mulți dintre voi vreți să încheiați ceea ce ați început și să terminați odată cu acest efort final. Pe de altă parte, de unde provine? De la o perioadă în care lucrurile au fost destul de confuze, ați traversat perioade de temeri, de lucruri ascunse, ați traversat situații neclare referitoare la muncă, informații incomplete sau poate promisiuni care nu au fost destul de clare. Și, în fine, toate aceste lucruri au creat aceste confuzii în viața voastră, în mare parte profesională. Așa, per general, aș putea să zic că, ca o veste bună, după toate aceste perioade atât de pline de nebuloasă, așa de ceață londoneză, acest 10 de bâte, într-adevăr, apare un ritm alert, cu predilecție, cum am mai spus, în viața voastră profesională. Dar așa, per general, să știți că 10 de bâte, de fapt, îmi indică faptul că nu va mai dura mult toată această apăsare, toată această supraîncărcare. Da? Este
ea va lăsa în urma ei și o lecție importantă pentru voi, pe care sunt sigură că o veți asimila, dar așa cum bine vedem încă de la începutul lecturii, prin energia voastră generală, se pare că sunteți pe drumul corect. Știți cum e, ca în fabula cu iepurele și țestoasa. Mai bine faci pași mici, dar siguri, decât să te grăbești și să nu câștigi nimic. Haideți să vedem acum și care este mesajul final pentru voi, dragilor din Leu. Mesajul pentru dragii mei din Leu. Ia să vedem ce avem noi aici. Intuiție, ghidare subtilă și o direcție care deocamdată este invizibilă. Ești ghidată nu doar de ceea ce tu vezi, dar ești ghidată și de un susur care vine din interiorul tău, ceva intuitiv, ceva ce doar tu simți că parcă îți spune încotro vrei să o iei. Sunt anumite semne posibil pe care le-ați observat în ultima vreme, că sunt numere la care vă uitați involuntar, vă ies în cale, că sunt vise, că sunt, nu știu, lucruri în general pe care poate până acum nu le-ați avut. Luați-le în calcul, pentru că există o ghidare subtilă, o ghidare invizibilă, care cumva, tocmai de-aia și spune aici, vocea de-a lungul drumului pe care o primești, acea voce pe care doar voi puteți să o auziți. Ascultați-o, e vorba de, în mare parte de intuiție, dar eu aici aș mai adăuga și alte semne, nu știu, că vă atrage fără să vreți, nu știu, vă uitați mereu la aceeași oră. Căutați, există, intrați pe Google și spuneți, vreau să știu semnificația spirituală și puneți ora sau ceea ce voi aveți și o să primiți și răspunsul. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost prima lectură pe săptămâni a lunii iulie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.